Amurg englez, cu ceaiul translucid. E ora 5 pe un cadran de iarbă, când amfore de smirnă se deschid, tăcuți elfi ai mării să le soarbă. Când diligențe vin dinspre infern, chemate prin formule alchimiste, și când pe țărm năvoadele aștern sirene reci cu ochi de ametiste, ce molcom cad fuioarele de splin pe cărămida vechilor castele, nervuri din evul mediu sanguin cu șanț de apă și cu poduri grele, cu grinzi de palisandru și gazon, precum un craniu tuns la mănăstire, din halebarda pusă pe blazon mai curge sânge de mai îl subțire. Aici, într-un salon împărătesc, la umbria ferestrei ca armura, păzită în somn de un câine ciobănesc, visează în leagăn primogenitura. Copil vrăjit în băi trandafirii și în mătăsuri bleu cu monogramă, un monsenior curând îi va sluji botezul în cristelnița de ramă. Neperhănit și fraged ca un zeu, respiră stins în stampa de amiază bătrânul doc cu trunchiul lui de leu, adulmec în răstimpuri și oftează. Îl simte de prieten și stăpân, ca mâine doar vor hoinări alături. Vor umple vadul ciutelor cu fân, vor scutura pădurea de omături. Armurier și gardă îi va fi, îi va aduce iepuri în gură, de când așteaptă el această zi să aibă un tovarăș pe măsură. Înalță slavă nobilei femei, care a avut destinul să-l nască, fără sudoarea zbuciumului ei, murea de-a pururi spița lor regească. Adie vântul, rabă în brocat, copilul doarme în faguri de răcoare, în galionul soarelui mai art Napoleon de aur, prin frunzare. Amurg englez, contesa s-a trezit, supraveghează cina ce-o să vină, un corn de vânătoare rătăcit, revarsă o neliniște în surdină. Nelămurită teamă, fără rost, un porțelan de Sevres spart aiurea, un ochi zbătut sau poate somnul prost, ori poate noaptea, cotropind pădurea. Dar ce se aude oare în donjon? Ce mugete de fiară zbuciumată? Acolo doarme nobilul cocon. Ce tragedie, Doamne, ne e dată? S-a năpustit pe scări în sus, urlând. Frânturi de rugăciune își îngaimă în fața ei, cu botul sângerând, stădogul mut, cremenit de spaimă. Ea într-un fulger scurt și-a închipuit odorul sârtecat în colți de fiară, o pușcă grea cu patul aurit, a smuls din panoplia prin ciară, a tras cu sânge rece de bărbat. Mari cheaguri roșii i-au țâșnit pe rochii și în craniul vietății spulberat a mai văzut cum lăcrimară ochii. Iar întorși spre ea, în chip ciudat, de parcă fiara aștepta răsplată, un fel de milă fără de păcat pentru pedeapsa cea nemeritată. Dar cine se mai uită la un leș când pruncul sfânt e mort în leagăn, poate, când porți blestemul greu de-a fi dat greș, lăsându-l pradă balelor turbate? Între deschisă, ușa tremura, cum zgâlțâia ferestrele vântoasa,
argintul picurat din prima stea îndolia havuzul iarba, casa. Ca prin minune, pruncul este viu, nevătămat și teafăr se arată. Se pleacă tandru mama către fiu și îi sărută fruntea asudată. Privește în jur și vede, în sfârșit, stăcând un lup cu beregata ruptă, un scrin zgâriat, covorul răvășit, mai povestesc de sângeroasa luptă. Albind, sub brazda de gazon bogat, își doarme somnul fericit un câine, iar peste trupul lui canonizat un party fără seamăn va fi dat într-o onoare a contelui de mâine.